salutare și bine v-am găsit. O răgușit ca un prost. Și bine v-am găsit la un nou episod de Skywars. Skywars, ce prost sunt Skyblock. Am jucat prea mult Skywars. Așa. Și o să... Am luat o mapă de pe net. Hai să citim pancardele. Ok. Așa. Build by... Făcut de Arion 1, 2, cât Bă, n-am dat de aici, gol. merge pe deci se numește Skyden, YouTube Arian 1, Deci e YouTuber. Da. Dacă vreți să vă Twitter, abonați uitați la... acolo, uite-te și tu la alea, la pancarde. Ok. Ce avem aici? Deci Ce scrie uitați pe pe asta? așa. Danger. Welcome pe Sky din Stai că scrie ceva YouTube, aici. Twitter. Ok. Goal, un anvil, un enchant table, un breaking stand. Portal 1 Astea sunt chestii pe care trebuie să le facem. Nu știu ce-i cu chestia aia, dar nu prea o să găsim. Și avem aici un mic Ce kit zice? de început. Danger. Ia-ți și tu kitul. Oh, pericol. Mic. Restul o să aruncăm. Ne Pe luăm, pene. Envil nu ne luăm deloc. Nu, bă, nu ne luăm nimica, da? Fii atent, știi ce ne Nu se luăm? armură? Nu ne luăm nimica. Ok. Ne luăm amândoi, fii atent. Păi ne trebuie lava și cu... Păi da, uite, ne luăm lava asta. Ne luăm, ia-ți un pepene. Unu? Gata. Unu. Mai trebuie un pat. Ia-ți un cartof sunt ăsta. Nu-ți lua pat, n-ai voie cu pat. Păi tu de ce ai? N-am pat. Păi da, uite, în spate. Ăla e, e dreptate, pune și tu patul lângă. Ei, Bun, gata, haide să spargem chestul ăsta și să cadă itemele jos. că n-avem voie cu ele. E, era double chest, mai ales. Știu, Eu! am căzut și alea. Nu! Spargem și pancardele că o să ne încolți. Vrei să spargi și capul ăsta, vrei? Da, spargem. Capul de stil. Marius, uite-te la mine. Sunt prietenul tău. Mario. Nu-mi place de Mario. O, pancardele alea de acolo să le lași. Alea, da. Uite, alea. Bine. Ca să vedem... Ce trebuie să facem? Bă, păstrez capul. Că-mi place. Bă, dă-ți bă capul. Și haideți să începem. Stai să-mi dau. Tăiești tu Dar capul. să direct cu betonul ăla, să răcești. Ne scuzați puțin. Haideți, spargeți tu copacul ăla. Eu o să încerc să fac generatorul. Bă, eu nu mai știu cum se face, sincer. Nici eu, dar mai mult ca sigur o să dau fail. Nu trebuie să faci două de alea și două de alea. Știu cum se face, dar nu știu unde se pune apa. Și nu știu unde se Știu eu unde. Stai să mă sparg paturile, că dacă o să pun la voi aici. Stai să stau cu Să ai grijă la sapling-uri. Da. Că noi n-avem. Ok. Gata. Deci, fii atent. Am impresia că asta o pui aici, parcă. Nu, mai puneai una. Ce mă? Se mai punea una. Mai doar atâta. Punea două, bă. Mi da foc. Mă mor, nu. Bă, ce ai făcut, mă, ce prost. Easy. Ai, m-a patat de pe... De ce lasă să mor? Pune o pauză. Ok. Gata, am revenit. Haide, dăm pickaxe-ul ăla. Și ai grijă cum îl arunci în lavă. Mai în spate. Dar nu pot să dau în tine. Stai, momentul adevărului. Am făcut un căcat sau l-am făcut bine? Yes! Yes! Bine, mă! Dă-te, David. Eu iau cabelul. What? Nu, Vezi, că iau eu. vezi că ai rămas în blocat în el. N-am rămas. Așa arată, mă. Așa arată. Lol. Bine, tu, nu știu, adună... Fii atent, eu o să fac aici și hai să vedem. Ai adunat tot lemnul? Eu? Da. M-am decât 3 bucăți. Uite, ia cabelul ăsta și fă un pickaxe de la altul. Bine. Bun. Așa, și fă un pickaxe de la Așa. Și vreau să mergem acolo, că văd un scris. Unde? Știu. Ok, am revenit. Bă, hai să ne... Bă, stai, bă, să... Ia pickaxe-ul. Ok. Bă, da, cred că trebuie să facem din niște blocuri până acolo. Nu? Da. Hai fi tare. Da, îmi place Skyblock-ul. Eram obsedat de Skyblock când eram mic. Da? Da, îmi plăcea prea mult. Pitica. Nu. Au. Nu e. Cât cadă am? O bucăți, mamă, o să Dă și dureze. mie o bucată. O bucată în gură. Și fii atent cu dărtul pe care îl luăm, ne extindem. Adică...
Ne facem asta mai mare. Plantează și tu un copac. Păi, nu decât 2 bucăți. Da. Nu te așteptai? Pa! Da. Ia-l portal meu mai dus. Fac eu. Du-te, dracu, băgă-mi și piciorul. Fac eu. Aoleu. Vino încoace să-ți dau. Poftim, Marius. Marius, uite, ia. Nu, n-am nevoie, că îl pierd și Dă-mi pe mie. ăsta, îl pierd și pe ăsta. Dă-mi mie. Du-te-mi, ia și tu niște cabăl. Bine. Ești prost! Poate tu nu știi să minezi. Ba da. Ok. Da. Am bale. Decât 4 bucăți. Really? Hai că încerc să fac o stea. Dar cum crește, mă, mai mult? Nu știu. Mai repede, adică. Nu poate, nu știu cum. Bă, dar sunt curios ce e acolo, unde-i S. O să mergem. Dar pentru ce e un anvil, un enchant table, un brain? Nu, astea sunt cerințele. Adică asta trebuie să facem. Asta trebuie să facem noi. Ok. Ok, am revenit. Ai revenit deja? Bine. Și a intrat și un prieten. Ok. Unde ești? Fii atent. Oh, uite-l. Haide să mai terminăm. Alex, uite, vină după mine, în gaura asta. Alex! Hai. Fii atent, Alexe, ai grijă să iei numai cât iau. Uite, vezi? Și să lași stratul ăsta pe care stăm, da? Și să nu iei astea de sus. Să iei doar astea din jos. Hai că am făcut 20 de bucăți. Și dacă te deranjează... Vedem. Vezi, am făcut 20 de Bravo, bucăți. nu te mai lăuda lăuduros. Și acum ce facem cu ele? Ochilul lăuduros. Nu, ce era să spargi. Bă, ce facem cu astea 20 de bucăți? Dă-mi aici astea. Tu fă în continuare, fă și un furnal. Fă și un furnal. Ok. Ia. Gata. Și acum, Unde îl pun, Marius? lângă crafting. Alex, urcă. Gata. Bă, da, sunt curios cum ajungem la S. Punând blocuri, nu-i logic. Da. Și S-ul, după ce o să-l vedem ce e în el, o să-l spargem noi off camera, pe tot, pe creativ, logic, că nu stau eu să sparg căcatul ăla. Alex, n-ai și tu de cia. Și minează un pic. Minează și tu acolo la... Unde minează? Uite aici, cobblestone. Bă, să-mi dai... Stai, mă, acolo. Dă-mi puțin cobblestone, David. Dă-mi 3 bucăți. 12 bucăți. Dă-le pe toate. Stai să fac și un... Asta e acolo, poți să stai și acolo. Stai să fac și un chest. Dă-mi mai întâi alea. Să le-am... A, da. Bă, dar nu încă piața. Abia acum am văzut. Am făcut un chest. Și David, dă-mi și mie ceva cu care să sparg. Poftim. Bă, care vă pune că vă spun? Lasă-mă că eu l-am pus și l-am pus bine. Scuze atunci. Scuze din nou. Ce ai pus, Marius? Ca să nu mai putem niciunul să cădem în lavă. Ok. Cum arată? Mortule. Eu? Da, tu. Am făcut până acum 8. Am decât un pepene. Bă, nu să nu mănânci pepele cât de crop. O, bă, că nici nu e pe ei. Sau e? Bă, da, e de mai multe. Vreo 20 de... Vreo 24. 20 de ei. Să fac. Bă, Să-mi spui, David, când trec 10 minute. ok. Deci 24 de da? Hai, Marius. Hai că vin și eu după tine. Mamă, câtă intenție. Mie să nu cad. Mie să nu apăs din greșeală din nou pe butonul ăla de shift. Că mi se întâmplă. Hai că mai avem. Unde te duci la fel? Am te vezi. Da. Vin și eu? Nu, tu rămâi acolo. Bă, și cum mergem acum?
Nu, eu merg cu shift-ul. Nu mai am ce pune. Hai, mă, uite că ți-o iau înainte. Am și niște bucăți. Dă-le încoa, dă-le încoa. Ia ăsta să spargi mai repede. Și dă-mi mie pe ăla. Uite, și dă-mi mie pe ăla acum împreună cu alea. Alex, dă-mi-l mie că eu trebuie să sparg. Ce trebuie să spargi tu? Poftim. Dă-l. 17 de Și nu știu câte bă. Să mă aruncați, să le dați. Gata, sper că ne-am făcut 12, cred că ne ajung. Cred și eu. Că dacă cad acum sunt mai idiot decât... 2. Da? Cred. Rage. Opa. Mai pare? Da! Opa. Păi să Îți dă mie ăla. vine aici la pare. Bă, aveți lag. Iar ai căzut. Nu, am aruncat intenționat. Logic, am Ia. căzut. Am un sid. Gata, dați-mi și mie. Dă-mi bă pietrele, să te sparg. Uite că fac eu. Fac eu mai dus acum. Că nu mai era... Mă dăm pietrele. Nu mai era nicio piatră. Bă! Dă-te bă de aici. Uite, văd pietrele mari să ai. Scuze. Îți văd pe Aruncă ești tu după ele. Băi, ce bă, și eu. Nu-i bani. Nu-i pasă de pune dacă nu. Da, Nu mai da. am trei de-astea. Ce, dă-i pa. Le pun eu? Da, pune-le. Vezi cum faci. Am făcut un cap ăsta, un lab. Slab. Nu! Ești prost, da. Ești... N-ai murit, da? Marius am adus eu, da. Dă-le. Mă, dă-le. Sau le pui tu? Fac eu, fac eu. Ok, Le hai. pun eu în fric. Hai să încheiem și noi episodul aici, David. Bine. Hai. Și cam atât a fost pentru acest episod de Sky Block. Wars. Bloc. Fuc. La revedere. La revedere!